Juno încearcă să facă ceva bine, dar nu îi reușește. De 2 ori trimite mingea la adversar Juno. Realul pe cealaltă parte a terenului, pătrundere foarte frumoasă și este penalti pentru Real Madrid, al doilea penalti în 2 meciuri pentru spanioli. Acum nu mai este Bristol în teren, omul care a ratat ieri. Spaniolii deja se ceartă cine să execute. Și italienii se ceartă pentru că sunt buni la asta. Acum marchează! Un șut foarte bun, imparabil. 3-2 pentru Real Madrid, din nou un avantaj madrilenii. José Rodríguez Martínez este cel care marchează și o eliminare la Inter. Roșu, da, văzut de Stefano Martinelli. Revedem execuția imparabilă a lui José Rodríguez Martínez. Să vedem ce s-a întâmplat după.